Bună și bine v-am regăsit la videoclip. Asta la jur cu căpșunica noastră. Aici. Alo, tu mă auzi? A, bună. Deschideți microfonul! Haide! Hai, deschideți microfonul, nu. De ce nu? Ok, pe atunci cred că o să termin videoclipul mai repede, adică ajungem la 100 și gata. Și terminăm. Deci, scuzați-mă mai că nu mergea să-mi deschid. Păi scria nu. Luna, tu te pe partea aia să iei bani, eu pe partea asta. Da, sunt niște bănuți. Dacă se aude ceva la mine pe fundal, este asta de la pești Și la mine și la mine, dacă se aude și la mine. Am chestia se de la aude pești. cum stau eu. Da. Da, se aude chestia de la pești la mine. Stai puțin! Stai puțin! De ce să stau puțin? Pe ce filmezi și tu acum? Unde mă cuși? Unde ești? Pe tu vrei să-l iei înaintea mea, da, ia. Ia uitați. Ați văzut? Capșnico, nu mai fac așa tip de videoclipuri cu tine, promit. Nu mai fac așa, hai că te aștept. Deci ați văzut? Am martori, jur. Nu, scuze, nu mai fac așa. Doamne, glumeam și eu n-am voie, n-are voie omul să glumească. Mai știi Te fațele? puțin, imediat vin. Ok. Da, pe și tu ai căzut. Aoleu, căzură ceva. Nu veni la tine. Păi stai, ai căzut și tu? Dacă îi din greșeală. A, și tu. Deci noi în acest videoclip o să... Asta încercăm să ajungem la ultima culoare. O să țipăm. Ce? Pentru că vă zic eu de ce. Faci videoclip și tu? O să vă zic eu de ce. Pune pe pauză, Luna. Pune pe pauză. A, păi și faci și tu videoclip. Hai că pun, hai că pun. Pune pe pauză. Am Am revenit. revenit și munilor. Vreau să vă zic ceva. Și capșinelelor. Eu fac și eu videoclip. Adică facem un fel de duo videoclip, adică Da. puteți să vedeți și la ea pe canal și la mine pe canal cu videoclipuri, dar la mine cred că va fi puțin mai lung, cu 2 minute, cred, sau 1 minut, nu știu, în mare parte. Dar tu unde ești? Eu să ne certăm pe bani. Eu am 6350. Eu am 1600, că vă și abonații mei, 1650 și ne certăm pe bani. Da, vă arăt și eu. Te puțin, Luna, ca să le arăt. Da, eu vă arăt cu camera, uitați aici, unde Uitați-vă. e coins. Cred că ați văzut. Da, la point. La Ce arată. Păi da, eu am încercat să le, cum să zic, să... Cine ia prima? Ce? Să vezi că cazi. Nu cad. Deci acest videoclip o să fie... Eu la... O să fie și de rost și de plâns și de... și de ceartă. Deci, căpșunelelor, munilor... Lor. Noi ne certăm pe bani. Ce domne păi vede, deci căpșunică nu mai fac videoclipuri cu tine acum încolo. Scuze! Ce? Ia banul! Ia banul! Te lasă-l ei! Nu știu ce domne mi-arătă aici. Nu știu. L-am ce proiector. Deci, cam acesta va fi videoclipul de astăzi. Îl iau eu. Haide, ia! Haide! Deci vreau să ne jucăm până când câștigăm. Hai că la ultima culoare. Care o fi aia, eu nu știu. Ultima culoare o să fie... Alb. Nu cred, nu am ajuns până la alb, dar nu mi se pare că a fost ultima culoare, sincer. După mine n-a fost. A mai fost una care nu puteam noi să facem nimic. La mine dau cu artificii, văd. Oleu, Luna, îmi pare foarte rău. Hai că vin la tine. Da. Da, hai să facem un fel. Dacă cădem sau facem ceva, să luăm de la început totul. Cât
avem scorul? Cât avem scorul? Nu știu, dacă e, nu știu. Păi cine în față? Prima. Tu ești. Eu am... E 0-1. 0-1. 0 pentru tine, 1 pentru mine. Da. Da, nu, dar tu știi că dacă cădem nu mai dăm kill. Adică videoclipul ăsta, dacă cădem trebuie să facem totul. Și că nu suntem la ultima. Însă și putem să folosim doar 3 vieți ca să ne dăm kill. Ok. Capșunică, așteaptă-mă, Luna, așteaptă-mă. Capșunică, vrei să zic un lucru. Avem 3 vieți dacă ne dăm kill. Adică avem 3 vieți. Ok, aș vrea să vorbesc ceva. Eu mi-am dat prima dată kill. Deci m-am dat-o. Și tot așa m-am două, fiindcă nu pot. Trebuie să avem mai mare grijă de data asta. Mie e frică să mai fac cu un arc. Ca să nu ca și să-mi pierd celelalte două. Dar vă dați seama că când o să fim și noi la ultima culoare, va fi super greu dacă cădem. Trebuie să dăm de la început. Și că vreau să vorbesc ceva cu tine între 4 ochi. Da, deci nu ne place. Nu place. Copșunica, vreau să vorbesc cu tine ceva între 4 ochi. Ok, revenim. Ok, și la revedere. Am revenit și nu o să mai facem chestia aia, o să facem un alt videoclip. Însă și aici o să încercăm să ajungem la ultima culoare și să câștigăm. Da. Hai că mai avem puțin și ajungem la verde. Ok, deci tot mi-apar din ăștia în chineză și în engleză, nu știu de ce mi-apar mie. Știi, ți-apar Da, așa? și nu mi-apar. Doamne! Ce frică mie. Mi-apare cu verde. Păi da, și mie mi-apare tot așa cu verde. Eu l-am luat. Da, eu sau tu? Ce? Haide. Nu! Oh my God, mi-era frică. Doamne, ce era dacă cădeam? Că intră în el, că nu fost tăi. Tu lași, perfect. Perfect. Că tu le lași. Dai puțin, că nu o să-i bine. Așa, perfect. Cred că videoclipul ăsta să ne ia puțin mai mult, depinde acum. Și o să facem și partea 8-a și o să o postăm. Episodul 8. Da, și o să-l postăm. Mâine. Da. Mâine este... Îl facem azi și îl postăm mâine. Hai, vă! Deci am căzut, ok. Ce bine se vede când cad eu. Da. Ca și că te aud că râzi. Ok. De mi-a luat ce point tu? Nu, eu Renesaur. Doamne, pentru moment dat. Deci pentru un moment dacă timp vreau să-mi dau kill, mă speriasem că nu-mi luam ce point-uri și mi l-am luat. Trebuie să avem mare grijă la ce point, în caz că ne dăm kill. Să ne dea de la a doua culoare, care am fost. Stai puțin. Ce? Râde Luna. Da, să vezi că și-o râde Căpșunica, da. Eu râd de steaua ta, pentru că ai o stea care se numește steaua sus. Răsare ca o taină mare, steaua strălucește și lumini vestește și lumini pestește. Că astăzi curată, prea nevinovata, Fecioara Maria le-a născut pe Mesia. Mai cum săriră de dată și porniră, că de la tinerețe până la bătrânețe, până la bătrânețe. Cântarea în colinde, dați un like, că cântarea în colinde. Am 7150. Ăla eu post, da? Deci să dați un like, că colindarăm like-uri. Și abu... Acum am 7200. Da, eu cad. Da, văzură tot. Ce acțiune a avut eu cum căzui. Da, Capșunica, tu să mă aștepți. Da, aud. Și vezi că se tot așa pe tine. Că uite și tu ce culoare albastră are. Nu-mi place, nu-mi Da, place. asta scrie aici. Nu-mi place culoarea asta scrie aici. Râde Luna. Deci tu pe videoclip. Lasă.
Stați puțin să vedeți mai bine. Așa, stați că fac așa cu camera, vedeți? Ați văzut? Vedeți? Râde luna. Deci căpșunică, cum să zic, nu mai fac videoclipuri în viața mea și... Scuze, îmi pare rău, dar nu... Dar serios, de ce te arăt de mine? Dacă cade, uite că... Râzi și tu de mine. Da, eu nu pot să râd. Mie nu-mi plac glumele să-mi facă cineva farsă sau, mai rog, că știu unele farsă care mi-a făcut și cu. Adică avem noi un prieten care îl cheamă Alex și zice așa: Luna, cine jucăm? Doamne! Stai puțin! Cine jucăm? Și restul fetelor, tu cine ești, că vreau să nu zic numele. De fapt, da, nu vreau să le zic numele. Haideți! Da, haideți. Iona, hai odată ori te omor cu brățările. Deci ați văzut, am cântat și colindă, mai vreți una, că mai cântăm, haide căpșnică, mai cântăm una pentru like-uri și pentru să se aboneze lumea. Da, se numește așa. Stai că, dom sănă. Florile d'albe, dată pe la cântători, florile, nu mă, florile d'albe, colindă. Nu mă, lasă-mă, căpșnică, n-ai făcut bine. Căpșnică, a, da, mereu, florile d'albe, florile d'albe, și vezi acolo unde zic, trebuia să zică, colindă, florile d'albe, colindă. Căpșunică, nu cântă. Mă, căpșunică, nu cântam bine melodia, mai lipsește ceva. Cântă doar tu. Luna, cântă doar tu. Ok, stai puțin că mai era. Stai puțin că m-am încurcat la asta, că tu cântai și o parte, eu nu cântai, că trebuia să zic ceva, care lipsește colindă. Stai că cânt una. Moș Crăciun cu pete albe a venit de prin măneți și ne aduce daruri multe. Doar eu. La fetițe, daruri multe. La fetițe și băieți. Bine. Doamne, ce așa. Și aduce daruri multe la fetiță și băieți. Păi gata, atâta. Iată ce scrisei, să dați like. Că colindară, mă, like-uri. Ai văzut, copșnică? Să vă abonați. Și subscribe. Păi da, și să se aboneze. Dar știi că subscribe înseamnă abonează-te în engleză. Știi asta, nu? Parcă. Așa? I-am arătat. Da, să dea. Ok, o cântă pe asta. Hai, râde. Haide, râde de mine. Ok, nu cred pe asta. Ok, următoarea colindă. De culoare albastră mai e. Următoarea colindă. O zice Luna, eu nu o zic. Dăm să înălțăm, dăm să înălțăm. Iată vin colindă. Doamne, deci Doamne, încurcai cântecele, Doamne, încurcai cântecele, no. Cântecele, no. What is it? Cântecele, no. Da, mă încurcai, da. Râde lumea. Cântecele, Da, deci m-am încurcat. Cântecele din Bota care face pe ea. Da, hai să lăsăm în pace pe Timbota ca să ne-i da și ea. Cântecele de Timbota, la.
Hai să vă zic o poveste. Luna, hai deodată că te omor. Doamne. Mă, dar parcă îmi plăcea mie cu... Vrei să... Doamne, nu ește! Capșunică. Capșunică. Hai să cântăm o colindă, să ne dea mai multe like-uri aici. Eu ia ce colindă cântăm, așa se numește. Ce? Iată vin colindă. Colindători. Hai, bă, hai. Tu. Iată vin... Tu zici, iată vin colindă, tu îmi zic florile, dar deci tu pe zici, știi? Hai, Iată vin colindători. Florile de albe. Noaptea pe la trândător. Parcă era. Să... Și e din mereu. Doamne, florile talbe, noaptea pe la... Noaptea pe la cântător. Da, deci stați puțin că mă încurcai cu versuri, că nu stăt în clasă să cântăm versurile. Tu unde ești? După urmează negru. Negru, da. Ok, următorul cântec. O brad frumos. Hai, Căpșunică, cântăm. O Brad frumos. O brad frumos. Păi și tu, hai. Cu Tina tot verde. Cu cetinal tot verde, tu ești copacul credincios, ce-a frunză nu și-o pierde. O brad frumos, o brad frumos, cu cetinal tot verde. Uitați-vă pe... Râde luna. Uitați-vă pe cea. Râde luna, da. Râde luna. Deci nu cânti bine, trebuie să știi tu. Păi da, că am voce. Eu nu... Să ai o voce așa. Cine mă sună dimineața la 10? Hai să vă zic eu un adevăr. Cine mă sună pe mine dimineața la 10 dimineața? Căpșunica, ce vrea ea acum? Nu. Ba da. Le arăt eu. Vrei să le arăt eu? Da, mă duc acum. Scuzați, eu am sunat că voiam să zic. Da, tot timpul mă sună. M-a sunat tot timpul. Haide. Dacă la 11 dimineața m-a sunat cât timp eu dormeam bine. M-am culcat noaptea pe la 1-2. Da. Păi dacă Profit. te culci cu Profit și... Da, vrei să zic eu un lucru? Profit. Acum când se dă vacanță, că după aia cine știe când mai dă. Da, că eu când la 11 dimineața... Hai puțin luna ca să... Cred că tot blocul... Nu. Ce, Doamne... Uitați-vă ce am primit. Luna, ce naiba e asta? Ce naiba e în asta? Că mi-a să zic un alt. Jur. Așa vorbesc cu Luna, așa vorbesc cu ea, uitați-vă. Luna, vrei să fii soția mea? Doamne ferește-mă, ce Doamne ai? Doamne, deci... Nu am zis eu asta, nu am zis eu. Da, cine a scris? Căpșunica a scris. Am crezut! Merit! Iată, Merit! Că râs de mine. Și nu merge, sunt la fil, nu merge! Încearcă, o te-a fi lovit de ceva. Pe tu... Nu merge, chiar nu merge. Tu mă glumești. Asta! Stai puțin, așteaptă-mă că mi-am dat de mica și mă teleport aici. Stai că vin la tine. Stai, unde, Doamne, ești? Merit! Dacă tot râs de mine, uitați. Vedeți ce se întâmplă dacă râdeți de mine? Vă dau ghinion. Deci dacă râdeți de mine, vi se întâmplă așa. Uitați, o vedeți? Uitați-o, cum s-a Păi tu, dar e ăla, într-o parte și de-aia, uitați, mă pun aici mai bine că o vedeți. Uitați-o, acolo ce point, că tot o să vedem în câteva momente. Doamne! Ce vrei să-ți fac? Îmi urăsc viața. Doamne! Ia, Am promis că nu mai văd pe card. Uite, ai văzut dacă râzi de mine ce se întâmplă? Acum trebuie să
Trebuie să vezi. Mă bucur eu că cade. Nu merge! Vă rog, ajută cineva! Bine. Gata, numai ghinion. Merge. Gata, numai ghinion. Ați văzut ce am făcut eu. Capșunico, dați reset character. Nu merge! Scot! Păi ce, Doamne, ai? Zim ce ți se întâmplă. Zim pe cineva ca să-i dau bani. Păi ce, Doamne, vezi dacă râzi de mine, uite ce se întâmplă, vezi? Asta se întâmplă. Hai că te ajut, hai. Trebuie să... Stai puțin. Trebuie să scriu ceva. Da, scrie. Măcar să mă ajute ce scrii, ca să nu mai cad. Nu, dacă cred că scriu asta, cred că se va cred că nu o să mai fie asta. Scrie să văd. Oare merge? Vreau să știu. Nu scrie nimica. Uită-te pe chat. Nu scrie nimica. Ba, trebuie să scrie ceva. Nu scrie. Râde copșunica. Oare merge? Iată să sus. Păi tu ai zis, da, nu scrie pe chat. Ba, scrie. Hai să mă uit, deci. Nu, chiar nu scrie. Deci, jur, la căpșunele la orice. Nu sunt oarbă. Chiar nu văd. Deci chiar nu văd. Ok. Ce scrie aici? Păi vezi că plângi. Da, de ce râzi de mine? Că acum am văzut. Păi poate merge, că și tu râsăși de mine. Poate așa merge. Hai să văd dacă merge. Poate zi în continuu apăsa pe sărit, pe space. Nu, eu nu țin apăsat pe space. Mă duc îmi dau kill. Și acum. Tot cad. Deci mă duc în față și cad. Ce se întâmplă? Hai că vreau să vină la tine. Chiar e frică. Nu e ban acum. Nu cred că ai bani acum. Cred că s-a blocat aia pe space. Ia că, stai că mă arunc și-mi dau kill. Uite-te la mine să vezi ce se întâmplă. Ce fain se vede așa. Când calzi și se vede kill. Haide, uite-te la mine. Kill instant. Uite-te la mine să vezi ce se întâmplă. Deci mă duc așa și după aia o să cad. Să te uiți la mine că cad. Capșinica, păi tot ți-a apăsat în continuu pe space. Logică Dar cazi. nu țin. Nu țin. Uite, acum nu mă țin apăsat pe nimic. Păi și cum mergi? Dați reset character. Eu știu, dați reset character. Ok. Făm poză, făm screenshot și ne vedem pe WhatsApp. Deci da. Făm screenshot și ne vedem pe WhatsApp. Revenim, că nu știu ceva. Da, revenim. Am revenit și acum vedem poza, ok. Se vede că ține aici cineva apăsat pe space, dacă se vede. Cred că... Deci am încuiat și cu culoarea ta pe slab. Nu înțeleg, mi-e frică. Copșinică, nu se va întâmpla nimic. Păi da, văd aici pe space este făcut. Deci în schimb nu este nimic. Hai să reintrăm, Copșinico. Bine, foarte... mă scos-o. Ok. Stai că revin. Iarăși! Cam acesta a fost videoclipul. Ia se întâmplă, ok. Cam
acesta a fost videoclipul. Noi vă pupăm, pa, monilor!